Ne-am luat brăduți, doar că avem o problemă. Big problem! Doamne, deci nu mă așteptam la așa ceva. Sunt brad de la Huntston, Nebraska 7 foot. Dar problema este că e tot așa, adică din bucățele de astea și o să ia o veșnicie, cred, să îl montăm. Deci nu vine să cred. El e superb, așa cu țepe mari. Doar că tot vine așa. Wow, deci pisul deja s-a apucat să monteze. Să monteze sau să-l pună prin casă, Doamne, avem peste tot, avem... Cum e Mircea? Mamă, deci nu vine să cred. Am primit și el curios și cam așa arată. Acum, Digi. Cred că pe astea trebuie să punem fiecare chestie de aia. Wow, deci tot living-ul nostru e un brad acum. Numai bucățele de la brad. Așa arată bradul. Unde? Aici. Așa trebuie să arate? Da, mami! Nu știu ceva. Ăsta e bradul. Wow! El e superb, adică în magazin era divin, dar trebuie să vedem cum îl montăm. Nu, pisul? Ce zici? Mircea are răbdare, deci e bun. Mamma mia! Ne punem să-l montăm. Vă arătăm, punem pe timelapse. Deci mai avem o speranță, avem culorile pe el și o să știm unde punem fiecare chestie de asta. Deci e ok cât de cât, dar totuși să stai să pui fiecare crenguță în parte, ai nevoie de răbdare, nu-i așa? Wow, ia să văd ce face Amir. Ia uite acolo cu tati, bitul meu. Canapeaua tot m-a brăduț. Da, abia aștept, cred că o să fie demențial.
Asta cine e tati? Ei, și a sosit și clipa cea mare. Facem brăduțu, facem brăduțu. Vă punem pe timelapse acum. Haideți să vă și arăt puțin din decorațiunile care o să le punem, vulpițele din Pepco. Ce mai avem? Mai avem un Let It Snow. Ăștia am de anul trecut din Pepco. Mai avem aici ăsta. Un sătuc. Ăsta a fost la Lidl de anul trecut. Cred că am dat 20 și ceva de euro, 25. Aici avem mai multe decorațiuni, cutii. Min pe fundal, toți renucii mei frumoși, fulgii și superbitățile astea pe care abia aștept să le pun. Să trecem la treabă, zic. Ei, în sfârșit am terminat și noi brăduțul. Sper să vă placă, îl ador. Îți place pisa? Radu, cum ai ieșit? Mircea e foarte obosit, nu mai poate. Amândoi suntem obosiți, Amin doarme, dar am făcut brăduțul și îl ador. Haideți să vi-l arăt și de aproape. Nada, niciodată nu. Îngerașul în vârf, aripioarele de înger. Selflessness is truthfulness. We lead to harmony. Veverițele, renucii mei, care ador. Căsuța. Nu am pus multe sub de la fel ca anul trecut pentru că cu copil mic este un pic mai dificil, iar masa am aranjat-o cam așa pentru moment. O să mai facem noi probabil modificări, cu siguranță o să mai facem modificări, dar ador fulgișorii și floarea de lotus, bineînțeles. De aici căzut un renoc. Stai, mami, aici, la locul tău. Unde fugi? To Tommy, our future Toyo, may you be strong, wise, and honorable. The Snake Eyes. May die well. Empire. Mircea se uită la film. 4:42. Nici mai târziu, nici mai devreme, 4:42 dimineața, am terminat și noi bradul. Mamma mia!
mami? Îți place, mami? E primul tău brăduț? Cum e, mama? Îți place? Îți place, mami? E primul tău brăduț? Ăsta e micuț, trebuie să facem unul mai mare. Wow! Și mai mare, mami. Facem unul și mai mare? Îți place? Wow! Wow! Pirea lui mami! Bravo! Da, mama! Face mami unul și mai mare. Bravo! Te iubește, mami? Da! Da! Băduțul? Tu și cu băduțul, mami? Bravo! Ei bine, după cum știți, am decorat brăduțul. Bineînțeles că puișorul meu a mai demontat așa din partea de jos, a mai scos din decorație, dar nu contează, îl refacem și de 100 de ori dacă e nevoie. Și am zis că ar fi cazul să mă apuc să decorez și scările. Doamne ajută să reușesc! Acum revin cu partea asta de decorat a scărilor după câteva zile bune, pentru că chiar nu am avut timp și n-am avut nici starea necesară, așadar chiar trebuie să mă urnesc din loc și să-mi adun toate forțele, ca să zic așa, să mă apuc să fac și acest lucru, pentru că, nu știu, parcă mi se pare că e casa incompletă, ca să zic așa, și chiar îmi doresc să fac să fie așa frumos, nu știu, să mă cuprindă din plin spiritul Crăciunului. Doamne, ajută să-mi și iasă, după aia trebuie să fac și mâncare și toate celelalte. Așa că, Doamne ajută să reușesc, țineți-mi pumnii ca să iasă totul bine, finger crossed. Doamne ajută, da, dăm start următoarei părți de decorat a casei. Așadar, vă iau cu mine, punem pe timelapse, apoi mai vorbim, mai stăm la așa la o șuietă. Dar da, acum trebuie să mă urnesc și să mă pun la treabă. Puișorul meu doarme momentan, am de făcut ordine în living, nici nu vă arăt ce în jurul meu. Mai am niște rufe de întins, niște hăinuțe. Afară plouă, liniștită, în casă arde focul. Așa, adaptăm la situații, ce să mai... Da, vorbim, revin. Ador laboratul artificial, faptul că pot să-i mut cringuțile așa cum îmi doresc eu să arate. Pentru că eu sunt perfecționistă și vreau să fie așa cum îmi place mie, așa cum îmi doresc eu. Și ador lucrul ăsta, că pot să mut efectiv cringuțile în orice direcție vreau eu. Și da, filmez așa, pentru că chiar vreau să vă arăt cum l-am făcut și ce decorațiuni am mai adăugat și ce luminițe am adăugat, pentru că era totul ice LEDs. Am pus doar lumini albe și în seara asta m-am răzgândit, am zis, un strop de culoare m-ar strica. Așadar am pus și instalația pe care am făcut-o și anul trecut, una foarte mare, imensă, cea colorată. Și îmi place, parcă e mai luminat. Da. Și cam așa arată brăduțul meu și după am văzut că nu stă așa cum vreau eu. Vă dați seama că o să-l mai aranjez de 10-20 de ori, dar per total îmi place, îl ador. Îl ador. Iubesc brăduțul. Îl iubesc. Să-mi spuneți și voi dacă vă place. Bine, este seară și nu se vede foarte, foarte bine. În vârf am un îngeraj pe care trebuie să-l mai aranjez poate voi. Și de lumina nu este bună. Dar vreau să vă arăt. Toată lumea doarme și eu mai am de făcut scările, de decorat scările.
Haideți să vă și arăt, după cum v-am promis. Bineînțeles că mai am de lucru, deci nu e asta tot. Mai am de dat cu aspiratorul, de multe chestii, dar eu vreau să vă arăt decorațiunile și sper să filmez bine. Moș Crăciun, let it snow! Și asta îmi place. Sunt mai multe decorațiuni puse la unul, vă dați seama. Și pingvinul meu, super cute. De dat cu aspiratorul v-am spus, dar e 4 dimineața, așa că nu pot să fac asta. Bineînțeles că o să mai schimb așa un pic, dar în principiu îmi place mult. Și acolo am ghirlanda cealaltă. Așa, aici v-am arătat. Bum, bum, bum. Și pe partea asta la altă de scară am alte decorațiuni puse. Mai micuțe și haideți să vă arăt și cum se vede de sus în jos. Ador scările astea, ador să le decorez. Bine, am și cu ce, dar îmi place și sunt mândră de mine că nu știu, sunt inspirată câteodată. Este 4 dimineața, 4 și un sfert. Toată lumea doarme la mine. Și eu doar ce am terminat scările și sunt super, super happy. Cam în copilaj mă bucur atât de mult că am reușit să le fac. Mă durat foarte mult. Fața asta mă prezint, sunt foarte pustă, mă duc și eu să dorm. Dar am spus să vă arăt scările cum au ieșit. Și da, mai am pe alocuri de făcut. Spre exemplu, în spatele vostru trebuie să aranjez ușa de la intrare. Trebuie să aranjez dulăpierul pentru papucei. La fel, am niște cadouri acum acolo. Dar o să trebuiască să aranjez foarte frumos, așa, cu decorațiuni și acolo. Dar, momentan sunt super mulțumită cu ce a ieșit și sper să vă placă și vouă. O să vă arăt așa în detaliu până sus, sus, sus. Pentru că mie îmi place tare, tare mult. Îmi place, mă țin de mult timp să fac treaba asta și mă bucur ca un copil că mi-a ieșit în sfârșit. Da. Yay! Nu mai pot. Nu mai pot. Sunt super happy. Sper să-mi lăsați comentarii, să-mi spuneți dacă vă place. Cum arată. Eu nu mai așteptam să-mi iasă așa drăgă. Și anul trecut am pus o chestie de asta pe scări, dar le aranjasem cumva un pic diferit. Datura asta parcă m-am trecut pe mine. Îmi place mult. Haideți să vă arăt. Vreți să vedeți? Vreți? Haideți cu mine. Marea despachetare a cadourilor a început. A început în forță, dacă ați vedea ce aici, o, Doamne! O, Doamne, câte erau, n-am apucat să filmez. Trenulețul? Nu știu unde-i trenulețul. Nu, am desfăcut cutia aia. Ce licență? Trebuie să strângem. El e cu aranjatul făcutul pensilor. Păcat că nu v-am arătat câte cadouri erau aici, Doamne. El și fotograful, el. Hai să desfacem, mami, ce mai are? Hai să vedem. Wow! Tare aia. Hai noi cu nădere. Tare.
Ce mai primit acolo? Fermă. Jucării cu din lemn am pus. Bine, hai să vedem asta, mamica, am înțeles că crenuleț. Ia să vedem. Wow, crenuleț din lemn. Tistă, nu? Uite ce faină e. Amin, look mami. Uite mami. Uite mama. Ia uite ce ceva baby cu mine. Wow. Ia să vedem asta mai tot pentru Amin și asta. Da. Manta ce frumos e hârtia asta, nu? Super faină hârtia asta. Se așează E pista groasă? asta. Da. Voi ați avut spus așa într-un an. Voi ați avut voi. Pe nu cu toate care. Voi mi-ați adus cadouri într-una dată. Că mama ta o pus de asta. Nu știu că întrebăm de ce. Da, de faină tare hârtia asta.